albă de telin. Mamă, azi la tine vin. Greu mă pasă depărtarea și-a crescut de mult. Bună ziua și bine v-am găsit! Noi venim să vă bucurăm sufletul în casă, noi o să vă aducem bucurie, zâmbetul pe buze, căci e curința voastră frumoasă, așa. Și în primul rând vreau să vă mâin acest buchet eminent de frumos de trandafiri, așa, să vă mâine dumneavoastră. Aici mai avem o tortă ca să vă îndulcească viața dumneavoastră frumoasă pentru o masă de sărbătoare. Cred că așa să înțelegeți de unde poate să vină această surpriză, da? De la Cristi. Așa, care vă lipsește în această... Foarte! Exact, ca să fie și inscripție frumoasă. La mulți ani îți cumpă mamă. Să știți că foarte mult regrete când am putut să vă mâine aceste surprize personal. Dar să știți că cu inima și cu gândul este mereu lângă dumneavoastră. Așa. Șampanie pentru masă de sărbătoare ca să gestiți de sănătatea dumneavoastră. Așa. Care vă transmite și un mesaj de felicitare care ne rugați să-l recit pentru dumneavoastră. Scumpă luminică, peste mări și țări îți urez un sincer la mulți ani, cu împlinirea frumoasei vârstei de 44 de ani. Ești ființa care ne iubește necondiționat, fără ca să aștepți recompense. Te-ai sacrificat mereu pentru noi, doar ca să ne vezi fericiți și în siguranță. Fii ca Domnul să te aibă în pază, să te bucuri mereu de viața indiferent de obstacole ce îți apar în cale. Să fii cu sufletul împăcat, deoarece lângă tine un soț harnic, o fică grijulie, un nepoțel drăgălaș și un fiu care îți duce dorul zi de zi. Îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru noi. Fără tine nu am putut ajunge ceea ce suntem astăzi. Vreau să știi că te iubim și te respectăm. Îmi pare rău că nu te pot îmbrățișa și să-ți cânt la mulți ani, dar promit să mă revanșez anul viitor. Îți doresc tot binele din lume, multă, multă sănătate, fericire și noroc. La mulți ani, scumpa mea mămică, cu drag, Cristian. Mulțumesc! Pentru că aveți posibilitatea dumneavoastră să-i transmiteți un mic mesaj, un semn de mulțumire. Și eu îi mulțumesc mult. Mulțumesc mult. Pe Doamne, vine și el sănătos acasă și el cu noi la masă de sărbătoare. La canul ăsta, nu, măcar la anul, oricând, să fie cu noi. Foarte mult, îi duci în dor și lipsă mult. Greu mă pasă depărtarea și-a crescut de mult cărarea, dar cu una sau cu alta nu-ți deschid copiii poarta. Lăcrimi mai pe suferească, dar spuneai că ești voioasă. Lăcrimi mai pe sufereastră, dar spuneai că ești voioasă. Mamă,